Amen. In our last two presentations, În ultimele două prezentări we've been handling some controversial material, ne-am ocupat de anumite materiale controversate, one dealing with the nature of the Sunday law, unul are de-a face cu natura, cu legii duminicale, and the second, the role of the first messenger, Elder Jeff Pippinger. iar al doilea subiect a fost rolul primului mesager al fratelui Jeff Pippinger. For many people, just even touching these subjects can cause heartache and stress. Pentru multe persoane doar să abordezi, să te apropii de aceste subiecte, deja că stârnește o stare de stres. I appreciate it's difficult, Cred că sunt subiecte dificile, but I think an examination of these issues is essential însă cred că analizarea acestor subiecte este esențială in order for us to explain what is actually going on in our movement at this moment in time. pentru a putea explica ce anume se petrece în mișcarea noastră în momentul de față. If you're listening to the conversations that are going on in the movement, Dacă asculți conversații care au loc în momentul de față în mișcare, and if they haven't arisen in Romania, they soon will, și dacă aceste tipuri de discuții nu au apărut încă în România, vor apărea în curând, you'll see that most of the conversations are being driven by the agenda that Future for America is setting. veți vedea că foarte multe din discuții sunt oarecum conduse de acest plan sau pe care are cei de la Future for America, agenda lor, da. Since our separation, De când s-a petrecut această despărțire, separare, since they chose to no longer walk with us, de când ei au ales să nu mai meargă împreună cu noi, their statements, their messages have become increasingly pointed and controversial. afirmațiile și mesajele lor au devenit foarte controversate și foarte pe anumite subiecte specifice. I think up to this moment they've put out 5 presentations, but that will not be the end. Până în momentul de față au încărcat pe internet 5 prezentări și cred că nu este sfârșitul. They started off by saying that they agree with the lines. There's a point of connection between them and us. Au început prin a spune că ei sunt în acord, cred liniile și au început astfel printr-un punct comun de legătură între ei și noi. They specifically stated that they agree with the lines that Elder Tess has shared with the movement. Și sunt în mod special de acord cu liniile pe care sora Tess le-a împărtășit cu mișcarea. But as time has gone on, Dar pe măsură ce timpul a progresat, a înaintat and they've issued or uploaded more presentations, și au pus mai multe prezentări, their language has become stronger, more vitriolic. limbajul lor a devenit tot mai puternic. And in that language, Iar în acel limbaj they've got to the place where they're now saying that they actually disagree with the midnight cry message. a ajuns la un punct în care ei de fapt spun că nu sunt de acord cu strigătul de la miezul nopții. Now, if that was the only issue, we could sit around the table and discuss this difference. Dacă aceasta ar fi fost singura problemă, am fi putut să stăm împreună la o masă și să discutăm aceste probleme. And we could explain why things have gone the way they've gone and why people believe what they believe. Și am fi putut să explicăm de ce lucrurile au decurs în felul în care au decurs și de ce unii cred ceea ce cred. The problem is, Însă problema este, from my analysis din analiza mea personală, and that of others, dar și a altora, Future for America no longer has a prophetic message. că cei de la Future for America nu mai au o solie profetică.
As I stated in their first presentation, Așa cum au afirmat în prima prezentare, Elder Jeff said, fratele Jeff a spus, and some people say in a rhetorical fashion și unii spun că el a făcut lucrul acesta într-un mod retoric or in irony, sau într-un mod ironic, that having rejected our message dar respingând solia noastră and the methodology that we have used to create this message, și metodologia pe care noi am folosit-o pentru a crea această solie, having rejected that, dacă el a respins, he'll have to go back to where he used to be. el atunci trebuie să se întoarcă înapoi la solia și la poziția pe care el o avea înainte de acestea. In his thinking and in his teaching. Atât în gândirea lui, cât și în modalitatea sa de a învăța, de a predica. Which means he's going to have to go to his original methodology, Așa că el trebuie să se întoarcă în area de ales, trebuie să se întoarcă la metodologia sa originală, which he himself identified as being a Laodicean methodology. pe care chiar el a identificat-o ca fiind o metodologie laodiceană. And that's what we spoke about earlier today. Și despre aceasta am vorbit mai devreme azi. That John the Baptist, Despre faptul că Ioan Botezătorul he was part of the Laodicean church. a fost parte din biserica laodiceană And John the Baptist, și Ioan Botezătorul rather than giving a message that Christ, the Messiah, would save people from their sins, în loc să dea această solie că Domnul Hristos Mesia va salva pe oameni din păcatele lor, he gave a different message. el a dat o solie diferită. He didn't give the message of Ephesus, Nu a dat solia Efesului, he gave the message of Laodicea. ci el a dat solia Laodiceei. This message that he spoke about, Această solie despre care el a vorbit, which said you need to be free from your sins, spunând că trebuie să vă eliberați, să fiți liberi de păcate, he changed to say you need to be free from the Romans. a schimbat-o spunând trebuie să vă eliberați de romani. And he didn't invent that. Și nu a inventat lucrul acesta. That was the message and the culture of Laodicea. Acela era mesajul în cultura laodiceană acelui timp. I want to remind us Vreau să ne aducem that aminte these people are quoting from the Old Testament. că aceste persoane citau din Vechiul Testament. The Old Testament speaks about setting God's people free. Și Vechiul Testament vorbește despre faptul că poporul lui Dumnezeu trebuia eliberat. So the question is not what the verse says. Și întrebarea nu se pune ce anume spune versetul, The question is how do you read those verses? How do you interpret them? ci întrebarea se pune cum anume citim, cum anume interpretăm acele versete. What application do you make of those passages? Ce aplicații facem la acele pasaje? Do you follow the church's perspective, Urmezi perspectiva bisericii or do you follow the movement's perspective? sau urmezi perspectiva mișcării? The church was clear. Biserica era clară. Freedom from Roman bondage. Eliberare din robia romană. Jesus was clear. Și Isus era clar. He came to set the captives of sin free. El a venit să elibereze din captivitatea păcatului. And when he told the Jewish church that, Și când a spus lucrul acesta bisericii iudaice, what did those Laodiceans want to do? ce au vrut să facă acei laodiceeni? They wanted to throw him over a cliff. Au vrut să îl arunce jos de pe o stâncă. This is the natural response of a Laodicean. Acesta este răspunsul natural al unui laodicean. When you teach a Laodicean the truth, Când îi spui unui laodicean adevărul, in frustration, what will they want to do? din cauza frustrărilor, ce vor dori ei să facă? Because they have no prophetic response, Pentru că n-au un răspuns profetic, what they will do ceea ce vor face, is offer a personal attack. vor face un atac la o persoană. It's the only response that they have. Este singurul răspuns pe care îl pot oferi. So when someone starts teaching Așa că atunci când cineva începe să învețe that they're going to resort to a Laodicean methodology, a Laodicean mindset,
că ei vor să se întoarcă să recurgă la o metodologie laodiceană, la o gândire laodiceană, you should know what that means. ar trebui să știți ce înseamnă lucrul acesta. It means their defense and apology Înseamnă că scuza lor și apărarea lor is not going to be a prophetic one, nu va fi una profetică, it's going to be a personal one. ci va fi ceva personal. So the only thing that they have to offer Deci singurul lucru pe care ei au de oferit is a personal attack. este un atac la persoană. It's the same thing that Miller gave. Este același lucru pe care l-a făcut Miller. It's the same thing that John the Baptist and his disciples give. Este același lucru care l-a făcut Ioan Botezătorul și ucenicii săi. What is Jesus doing? Ce face Domnul Isus? We know he's wrong. Știm că este greșit. What is Samuel Snow doing? Ce face Samuel Snow? We disagree with his behavior and the way he's approaching these issues. Nu suntem de acord cu comportamentul lui și felul în care abordează această problemă. John Ioan and Miller, și Miller they had no prophetic alternative. n-au avut nicio alternativă profetică It becomes a critique upon the personality of the second messenger. și a trebuit să recurgă la o critică asupra personalității celui de-al doilea mesager. How do you apply all of that today? Cum aplicăm toate aceste lucruri azi? If you're not sure, Dacă nu sunteți siguri, watch the material that's coming from Future for America, verificați materialele care vin acum de la Future for America. and you'll see from beginning to end Veți vedea de la început și până la sfârșit whether it's true or not, dacă este adevărat sau nu. because it's very hard to know what truth is. Pentru că este foarte greu să știm care este adevărul. I'll explain in a moment. Voi explica într-un moment. All of their rhetoric Întreaga retorică, întreagul discurs is just a personal attack upon people. este doar un atac personal la diferite persoane. Most are leveled at myself, Marea majoritate este adresată lui, but the attacks are spread out against everyone who opposes them. însă atacul este adresat tuturor acelora care li se opun. So I want us to realize Aș vrea să ne dăm seama that there will be a clear difference că va fi o diferență clară in the way we deal with this controversy and the way Future for America will deal with this controversy. în modul în care noi ne raportăm la această controversă și modul în care cei de la Future for America se vor raporta la această controversă. I want to remind you, Vreau să vă reamintesc when previous shakings have occurred când au avut loc zguduiri anterioare and people have left this movement și alte persoane au părăsit această mișcare with no message to offer, fără să mai aibă un mesaj de oferit, all they can do is offer personal attacks. mereu, singurul lucru pe care puteau să-l facă era să ofere atacuri la persoană. If you have been around this movement any length of time, you will have experienced that. You will have seen it. Dacă sunteți deja de mai mulți ani în mișcare, trebuia să fi văzut astfel de scenarii. When those controversies happened, Când acele controverse au avut loc, Future for America had a very well-defined response. cei de la Future for America aveau un răspuns foarte bine definit. They would not attack their opponents on a personal level. They would just give the prophetic arguments. Ei niciodată erau în principiu să nu ataci, să nu vii cu atac la persoană, ci doar să aduci argumente profetice. They did not resort to personal attacks. Deci nu vreau să facă deloc, să recurgă la atacuri la persoană. Why? De ce? Is it because Future for America was more honorable? Pentru că erau ei mai onorabili? No, Nu, it's not that. nu era It's acesta, because they had a message to give. ci pentru că ei aveau un mesaj pe care aveau cu ce să vină, cu un mesaj. We're in the same situation today. Și astăzi ne aflăm în aceeași situație. This movement, Această the mișcare, movement that God raised up in 1989, mișcarea pe care Dumnezeu a ridicat-o în 1989, this movement that Elder Jeff started această mișcare pe care fratele Jeff a început-o is alive and well today. este vie și funcționează azi. God has
invested in us the midnight cry message. Dumnezeu ne-a încredințat nouă strigătul de la miezul nopții, această solie. We know where we've come from, we know where we are, and we know where we're going. Știm de unde am pornit, știm unde suntem și știm încotro ne îndreptăm. And with such glorious light, Și cu o astfel de lumină atât de glorioasă, why would we want to offer personal attacks against our brothers and sisters? de ce ar fi nevoie ca vreunul să oferim, să recurgem la atacuri personale referitor la frații noștri? Not only is it childish Nu doar ar fi copilăresc and petty, și ar fi Foolish. prostesc, da? it's actually unchristian to do so. Dar este un lucru necreștinesc să faci așa ceva. So we don't want to resort to those arguments, those tactics. Așa că noi nu vrem să recurgem la astfel de argumente și astfel de tactici. If we didn't have a message, we probably would have to. Dacă nu am avea o solie, probabil am fi nevoiți. So this is the difference between their message and ours. Deci aceasta este diferența între mesajul lor, solia lor și solia noastră. All their comments are based upon personal attacks. Toate comentariile lor sunt bazate pe atacuri personale. And there are inexperienced people in this movement Și există persoane lipsite de experiență în această mișcare who are lured or taken in by these tactics. care sunt acaparați cumva sau momiți, da, de astfel de tactici. Future for America will make a statement. Future for America face o afirmație There was a meeting some time back. că a avut loc o întâlnire cu ceva timp în urmă They said this, I said that. și ei au spus un anumit lucru, iar eu am spus un alt lucru. We came to some agreement, Am ajuns la un anumit acord, and now I've turned back from that agreement. iar eu acum, ei spun că eu m-am retras din acel acord, am întors spatele. I've broken my I've broken my word, my promise. Mi-am încălcat cuvântul, mi-am încălcat promisiunea. I'd made an agreement, and now I'm backing away from that agreement. Da? Am făcut un angajament și acum mă retrag din el. And people are listening to these thoughts and ideas, Și oamenii ascultă aceste gânduri, aceste idei and they're saying, Elder Jeff is a decent person. și ei spun, da, fratele Jeff este o persoană decentă. Surely he wouldn't lie. Cu siguranță el nu ar minți. It must be true. Sigur trebuie să fie adevărat. And they ask me, Și apoi mă întreabă pe mine. and I say, I'm not talking about it. Și eu le răspund, nu vreau să discut despre asta. I'm not going to talk about private meetings Nu vreau să discut despre întâlniri private where it's alleged that we made some agreement or some deal, unde se presupune că am făcut anumite, am căzut asupra anumitor lucruri de acord și am făcut anumite înțelegeri. and if I refuse to talk about it, people say, well, they must be telling the truth. You must have something to hide. Și iar dacă eu refuz să vorbesc despre acele lucruri, ei trag concluzia, apoi înseamnă că fratele Jeff trebuie să spună adevărul, tu ai ceva de ascuns. Think how foolish that is. Gândiți-vă cât de prostesc este un astfel de raționament. What will happen as soon as I say they're lying and I'm telling the truth? Ce s-ar întâmpla dacă eu încep să spun, păi știți, ei mint, iar eu vă spun adevărul? That it didn't happen that way. Că nu s-a întâmplat așa cum au zis ei. That I've got witnesses. Că am martori. Then where will that leave people? La ce ar conduce aceasta? It will leave them in the place they'll say, well, we don't know who's telling the truth. Atunci ei sunt puși în situația să zică, apoi eu nu știu cine spune adevărul. We're supposed to be adults. Ar trebui să fim adulți. We understand how relationships work and how they break down. Noi înțelegem cum funcționează relațiile și cum se strică aceste relații. The only way you're ever going to get to the bottom, to the truth of these issues, Singura modalitate prin care poți să ajungi la la esența acestor adevăruri, is not by understanding what was said and what was not said. nu prin a înțelege ce a spus unul de fapt, ce a spus celălalt, It's by going to the lines ci mergând la linii, of prophetic history, la istoriile profetice, understanding how they happened in the original context and seeing what the application is today. să înțelegeți cum anume s-au întâmplat lucrurile în contextul original și apoi să vedem care este aplicația azi.
That's the only way you're going to know which is the correct movement and which is the incorrect movement. Doar așa veți putea ști care este mișcarea corectă și care este mișcarea greșită. It's not by understanding what happened in some meeting somewhere. Nu prin a înțelege ceea ce s-a petrecut de fapt în ceva întâlnire undeva. You've experienced this yourselves. Cu siguranță ați experimentat cândva și voi înși vă un astfel de lucru. We've provided evidence already. Deja ați văzut dovezi. I've provided evidence in past controversies. Eu am adus dovezi și în alte controverse anterioare. And it serves absolutely no purpose. No one's convinced at the end of the day. Și astfel de argumente nu conving pe nimeni, nu este folositor. La sfârșitul zilei nimeni nu ajunge la o concluzie. So for those of you, Așa că pentru aceia dintre voi, and I'm talking more to the camera than I am to this congregation, și vorbesc mai mult camerei, da, de filmat decât acestei adunări acum, who are demanding things like transparency of the elders, care spun că liderii acestei mișcări nu sunt transparenți și cer o transparență. these are foolish arguments that you're offering. Argumentele pe care le cereți sunt prostești. Because at the end of the day, Pentru că la sfârșitul zilei there's no documented evidence. nu există nicio dovadă care poate fi documentată. All you have Și singurul lucru cu care rămâneți are two people's opinions of what happened. sunt opiniile a două persoane referitor la ceea ce s-a petrecut cândva. And how are you going to decide? Și atunci cum poți să decizi? If you are my best friend Dacă ai fi prietenul meu cel mai bun and you've known me for 20 years, și mă știi de 20 de ani, or you're the son of Elder Jeff, sau ești fiul fratelui Jeff, or a family member, sau un membru de familie, those two people, aceste două persoane, my friend, his prietenul family, meu și familia lui, who are they going to believe? pe cine va crede fiecare? You know whose side each one will go on. Este evident de ce parte va rămâne fiecare. These are not sound arguments. Acestea nu sunt argumente, nu sunt dovezi solide. This is not the way to understand who is telling the truth and who is not. Nu pe această cale trebuie să mergem ca să înțelegem cine spune adevărul și cine nu. And I've tried to say repeatedly, Și am încercat să repet lucrul acesta. when I say telling the truth, Când spun cine spune adevărul, I don't mean who is lying about some meeting that we had or what agreement was made. nu mă refer că cineva minte legat de ceva întâlnire care a avut loc sau ceva înțelegere pe care am avut-o, Or what arrangements I'd made with who would have a certain position at Future for America. și ce aranjamente s-au făcut legat de cine anume să aibă o anumită poziție la Future for America. When I say who is telling the truth, Când spun această expresie cine spune adevărul, I mean who has the correct message. mă refer la faptul cine anume are mesajul corect. Is it this movement Este oare această or is mișcare it Future for America? sau cei de la Future for America? And it's easy to see. Și este ușor de văzut. It's plain and clear Este clar și evident. by many people who are in this movement. De multe persoane văd asta din care sunt în mișcare. In fact, all the leadership know De fapt, toți cei din conducere știu that the only place where there is truth being taught că singurul loc în care se prezintă adevărul is in this movement, not the movement that is following Future for America. nu, este în această mișcare și nu în mișcarea care îi urmează pe cei de la Future for America. Yesterday, Ieri we spoke about how we approach our lines. am vorbit despre felul în care abordăm liniile noastre. And for those of us who are not familiar with how lines are constructed, Și pentru aceia dintre noi care nu sunt familiarizați cu modalitatea în care sunt construite liniile, sometimes this subject is difficult. uneori acest subiect este dificil. It's not straightforward to be able to decipher how to interrogate or understand these lines. Nu este atât de evident cum anume ar trebui să studiezi sau să analizezi aceste linii. We are so used to having a line like this, Suntem atât de obișnuiți să avem o linie de felul acesta, 1798, 1844, 1798, 1844, Sunday law,
legea duminicală, loud cry, marea strigare, close of probation and second advent, închiderea timpului de probă și a doua venire, and the 7 plagues. și cele 7 plăci. We're so familiar with this line Suntem atât de familiarizați cu această linie, that we think this is the truth. încât credem că acesta este adevărul. It is. Și este. But what we have not understood Însă ceea ce noi nu am înțeles is that these titles are symbols. este faptul că aceste titluri, aceste denumiri ale marcajelor sunt niște simboluri de fapt. They mean different things in different dispensations. Și pot să însemne lucruri diferite în dispensațiuni diferite. Because we haven't understood that, Și pentru că noi nu am înțeles lucrul acesta, many of us have been confused and some even disappointed. mulți dintre noi am ajuns să fim confuzi și unii chiar dezamăgiți. Now, it's difficult for me to state things as facts today Mi este greu ca să afirm anumite lucruri ca fiind anumite fapte, facts, dovezi clare azi. What I mean, I can't tell you factually what FFA believe today Nu vă pot spune cu exactitate ce cred cei de la Future for America azi, because they're going to constantly back away from the truth. pentru că ei în mod constant se renunță la unele adevăruri. I mentioned this on Friday. Am amintit vineri, The real issue adevărata problemă that FFA are going to be confronted with cu care se vor confrunta cei de la Future for America is whether or not they will accept or reject the subject of time. este dacă vor accepta sau vor respinge solia legată de timp. And if they accept the subject of time, Și dacă acceptă solia legată de timp, then they find themselves in a difficult situation atunci se vor găsi într-o poziție dificilă, because they'll be forced to agree with most of what we teach. pentru că vor fi obligați să fie de acord cu cea mai mare parte din lucrurile pe care noi le învățăm. Because what we teach is grounded upon an understanding of time setting. Pentru că ceea ce noi învățăm este bine întemeiat pe o înțelegere a setării de date. And once you get into that dynamic, Și odată ce intrăm în această dinamică to accept that our reform line is dictated by time, și acceptăm că linia noastră de reformă este condusă oarecum de timp, then what you realize atunci ceea ce ne dăm seama is that we're living in the history of the loud cry message. este că noi trăim în istoria strigătului de la miezul nopții. And once you Marii realize strigări. and once you realize that Și odată ce ne dăm seama de lucrul acesta and you see what dispensation we're in, și vedem în ce dispensațiune ne aflăm, if you oppose the midnight cry message, dacă te opui soliei strigătului de la miezul nopții, you have nowhere to go. nu ai unde altundeva să mai mergi. There is no alternative. Nu ai o altă alternativă. There's not a parallel movement, Nu există o mișcare paralelă în acel timp. not a parallel message. Nu este o solie paralelă. We don't believe in parallel universes. Noi nu credem în universe paralele. We don't believe in another God Nu credem într-un alt Dumnezeu who has a different plan, a different strategy. care are un plan diferit, o altă strategie. There is only one faith, Este o singură credință, one hope, o singură speranță, one gospel, o singură evanghelie and it's the one that's being offered by this movement. și este aceea care este oferită de această mișcare. It's easy to see Este ușor de văzut the Future for America has no gospel message. că cei de la Future for America nu mai au o solie a Evangheliei. All they can do Tot ce pot face is retreat back este cum se zice? Să se retragă. Retreat back, am crezut că să răspundă retreat when you înapoi. go back. Just, ok. All they can do is retreat back Tot ce pot să fac este să se retragă, to the message that's contained here, să meargă înapoi la solia care era aici, which is the plowing of our movement. care reprezintă aratul, perioada de arat din mișcarea noastră. That's all they can do. Este singurul lucru pe care pot să-l facă. Because after that, Pentru că după aceea you end up entering into a phase that prepares you for the midnight cry. sfârșești prin a intra într-o fază care te pregătește pentru strigătul de la miezul nopții.
an alternative prophetic model to the one that we have to offer și un model profetic diferit, alternativ față de cel pe care îl oferim noi, is a false gospel. este o evanghelie falsă. Because this is the true gospel. Pentru că aceasta este evanghelia adevărată. It has been asserted by us that it's true, Am văzut noi că este adevărată, am înțeles and we've never changed our position, și nu ne-am schimbat niciodată poziția. and it's been asserted by Future for America that it's true. Și chiar și cei de la Future for America au acceptat lucrul acesta că este adevărată. But suddenly, Dar dintr-o dată, because of interpersonal issues, din cauza unor probleme interpersonale, they decide that they don't like this message. decid că nu le mai place această solie They think și cred they can just come că pot pur și simplu să vină and redirect God's movement in a wrong direction. și pot să redirecționeze mișcarea lui Dumnezeu pe o cale greșită, pe o direcție greșită. And nobody will complain. Și nimeni nu va spune nimic, nu se va plânge. I want to remind us, Aș vrea să ne amintim the problem is with the disciples of John. că problema era cu ucenicii lui Ioan The problem is with the associates of Miller. și problema a fost cu asociații lui Miller. Both those messengers were sent by God. Ambii mesageri au fost trimiși de Dumnezeu Both are considered to be Elijah. și ambii îl reprezentau pe Ilie. And as Elder Jeff has repeatedly stated, Și așa cum fratele Jeff a afirmat în repetate ocazii that he was Elijah că el era Ilie and that he passed on his work to Elisha. și că el și-a predat lucrarea lui Elisei. And everybody in the movement saw that that was a prophetic fulfillment. Și toți cei din mișcare au văzut că într-adevăr era o împlinire profetică. Because of some interpersonal difference, Și acum din cauza unor dezacorduri interpersonale, You neînțelegeri, you can't suddenly change your prophetic model. nu poți dintr-o dată să-ți schimbi modelul profetic. This is what we're seeing unfolding before our eyes. Și lucrul acesta se desfășoară acum sub ochii noștri. The Future for America are desperately conjuring up a new prophetic model. Că cei de la Future for America în disperare încearcă să vină cu un nou model profetic. So bad, Dar atât de rău, atât de greșit, they have to call it a Laodicean model, încât trebuie să numească un model laodicean, a Laodicean message, o solie laodiceană, not a message to Laodicea, nu o solie către Laodicea, a message that actually comes from Laodicea. ci o solie care vine de la Laodicea. Who would want to follow such a message as that? Și cine ar vrea să urmeze o astfel de solie? One group of people would. Un grup de oameni ar vrea, Those who are the stalwart disciples of John, aceia care sunt ucenicii fermi al lui Ioan, who wanted to defend his reputation. care vor să-i apere reputația. You know, in this story, Știm în această istorie it's about jealousy and rivalry. că totul avea la bază gelozia și rivalitatea. And when that existed in that movement, Și când această stare de fapt exista în acea mișcare, Jesus withdrew. Iisus s-a retras, He left John to himself, l-a lăsat pe Ioan de unul singur, took his disciples, și-a luat ucenicii and carried on doing the work that God had commissioned him to do. și s-a dus mai departe să facă lucrarea care i-a încredințat-o Dumnezeu. And that's what we must do. Și lucrul acesta trebuie să-l facem și noi. We are not required Nu ni se cere to listen to the gossip and foolishness of these disciples. să ascultăm prostiile și bârfele acestor ucenici. As they influence John to have doubts. Atunci când ei încearcă să-l influențeze pe Ioan să aibă tot felul de îndoieli. We're not required Nu ni se cere to listen to Joshua V. Himes să ascultăm ce spune Joshua Himes as he, in his ignorance, tries to defend Miller. atunci când el, în ignoranța sa, încearcă să îl apele pe Miller. As he sees the movement drawing away from Miller and focusing its attention on Snow. Atunci când vede că mișcarea începe să
lase deoparte pe Miller și să se concentreze pe Samuel Snow. It's Himes and others that see this as a dangerous turn of events. Himes și alții văd în aceasta o întorsătură a evenimentelor care este periculoasă. And it's in that scenario Și în cadrul unui astfel de scenariu, that Miller begins to attack Snow. Miller începe să-l atace pe Snow. It gets so bad, Și lucrurile ajung atât de rău, Miller says this to Snow: încât Miller îi spune următorul lucru lui Snow. No man Niciun om knows the day nor the hour of Christ's coming. nu știe ziua și ora venirii Domnului Hristos. Can you imagine that? Vă puteți da seama? This is the leader of the movement Este liderul mișcării taking a statement, luând o afirmație, a Bible quote. un citat din Biblie. Where did he get that quote from? De unde a luat el acel citat? He got it from the church. A preluat acest argument, acest citat de la biserică. Which church? Care biserică? Not Laodicea. Nu de la Laodicea. Sardis. De la biserica He Sardes. got the message from Sardis A luat mesajul de la Sardes, that says no man knows the day nor the hour. care veneau cu acest argument că niciun om nu știe ziua și ora. A message that he had fought against for 25 years. Un mesaj împotriva căruia el a luptat timp de 25 de ani, de fapt. He gets their doctrine, Apoi ia învățătura lor, just like John had, așa cum a făcut Ioan, and he throws it against the movement, și începe să lupte cu ea împotriva mișcării, saying that the movement is in error, spunând că mișcarea este în eroare, greșită, that the movement is not given a message ordained by God. și că mișcarea nu dă solia poruncită de Dumnezeu. Think about that. How Gândiți-vă. dangerous maneuver that was. Gândiți-vă ce manevră periculoasă era aceasta. Miller trusted Himes and the other leaders. Miller s-a încrezut în Himes și în ceilalți conducători. If they had looked favorably upon Snow, Dacă ei ar fi privit cu favoare ceea ce spunea Samuel Snow, Miller would not have done or said that. Miller n-ar fi făcut și nu ar fi spus acele lucruri. What we're seeing today Ceea ce vedem azi is just a repeat of those previous histories. este doar o repetare a celor istorii care au avut loc în trecut. That a message that the church gives Și că solia pe care biserica o dă, God is going to free you from the Romans. Dumnezeu vă va elibera de romani. That no person knows the day nor the hour. Că niciun om nu știe ziua și ora. When it comes to the relationship between the church and the movement that God has raised up, Când vine vorba de relația dintre biserică și mișcarea pe care Dumnezeu a ridicat-o, giving you two witnesses, pe baza doi martori, that the first reformer primul reformator gets on the wrong side of the argument. ajunge să cadă de partea greșită a argumentului, a discuției. And he wants to bring down or discredit the second messenger. Și el vrea să discrediteze sau să facă să doboare pe al doilea mesager. You'll find no evidence that Samuel Snow criticizes his elder. Nu găsiți nicio dovadă că Samuel Snow l-ar fi criticat pe Miller. He just continues to give the message, El doar continuă să spună mai departe solia, even publishing it himself. chiar publicând-o el însuși. In both histories, Și în ambele istorii, the disciples of John ucenicii lui Ioan, eventually move over and follow Jesus. în cele din urmă, ajung să treacă peste toate acestea și să treacă de partea lui Isus. When John dies, Când Ioan moare, they have nowhere else to go. nu mai au unde să meargă. Joshua Himes Joshua Himes, eventually unlocks the presses în cele din urmă, deschide iar tiparele, presele, and they print more material in that last few months
than they did in the previous years. și printează mai multe materiale în acele ultimele câteva luni decât au făcut-o în anii precedenți. There was an associate of Snow. A fost un asociat al lui Snow, I gave you his name earlier. v-am spus numele său mai devreme, Mr. Storrs, George Storrs. domnul Storrs, George Storrs. Now, the reason why he becomes important, Motivul pentru care el devine important, because he had his own niche message. pentru că el avea propriul său mesaj foarte bine punctat, nu? Not a message on time, Nu o solie legată de timp, but it was a message on righteousness by faith. ci era o solie despre neprihănirea prin credință He was by no means the only person. și nu a fost singura persoană. There was another pioneer A mai fost un alt pionier who had given a series of sermons care a susținut o serie de predici, de prelegeri, that spoke about the subject of perfection. care vorbeau despre subiectul perfecțiunii. Now, when Storrs began to teach this, Când Storrs a început să învețe aceste lucruri, in the same time period that Snow is around, în aceeași perioadă de timp în care Snow predica, he too got attacked by Miller. și el a fost atacat de Miller. They couldn't see the relevance Ei nu puteau să vadă relevanța of the subject of righteousness by faith subiectului neprihănirii prin credință being incorporated into the midnight cry message. ca având de a face sau a fi incorporat în solia strigătului de la miezul nopții. 2 years ago, Cu 2 ani în urmă, a series of at least, I think around 60 presentations were done on the subject of righteousness by faith in this movement. s-au făcut o serie de aproximativ 60. Ok, 60 de prezentări s-au făcut pe subiectul neprihănirii prin credință în această mișcare. It was a whole trimester at Future for America. A fost un trimestru întreg acolo la Future for America. That series, that presentation, Acea serie, acele prezentări, caused a shaking in our movement a produs o zguduire în mișcarea noastră, that a whole ministry left over that one issue. încât o întreagă organizație s-a despărțit pe acest subiect. At the time, În acel moment, Elder Jeff had seen this as being great light, fratele Jeff a văzut acele prezentări ca reprezentând o mare lumină. in fact, he was under the impression that God was leading this information to be given at that time. Și el chiar era sub convingerea că Dumnezeu a condus ca acele informații să fie studiate chiar atunci, în acel timp. If this was such an important component for the Millerite message, Dacă această componentă a fost atât de importantă pentru solia millerită and comes into our history during the midnight cry, și a venit și în istoria noastră tot în timpul strigătului de la miezul nopții, during the loud cry history, în timpul istoriei Marii Strigări, then ask yourself the following question. atunci adresați-vă următoarea întrebare. Why has a series that was recommended and promoted by Future for America De ce o serie de prezentări care a fost recomandată și promovată de Future for America has been a necessary component to the gospel message, și care a fost o componentă necesară pentru înțelegerea Evangheliei, why has all that material been taken away off the internet? de ce a fost luat jos de pe internet tot acest material, șters pe internet? There's only one reason. Există un singur motiv pentru a face asta. It's not because it was error. Nu pentru că solia era greșită, The reason is ci motivul este because they don't like the presenter who gave that discourse. pentru că nu le place prezentatorul care a susținut acele prezentări. Ask yourself, Puneți-vă întrebarea, do you want to be part of a movement vreți să faceți parte dintr-o mișcare that destroys and buries light care distruge și îngroapă lumina because you have a personal issue with the presenter? pentru că are o problemă personală cu prezentatorul? That you don't like the teacher? Că
că nu-i place de prezentator, de învățător. Therefore, you will destroy their material, Așa că vei distruge materialul său, which you acknowledge was a message sent from God. pe care înainte ai recunoscut că este un mesaj care vine de la Dumnezeu. Would you want to be part of a movement like that? Vreți să faceți parte dintr-o astfel de mișcare? The vast majority of thinking people would not want to. Majoritatea vastă a oamenilor care gândesc aceste lucruri nu ar vrea așa ceva. Except for the disciples of John. Cu excepția ucenicilor lui Ioan. They would. Ei vor vrea. They would not mind. Pe ei nu i-ar deranja să facă asta. Whatever the price that needs to be paid Indiferent care este prețul care trebuie plătit in order to defend John's reputation pentru a apărea reputația lui Ioan and his status, și statutul pe care îl avea el. because they cannot have him decrease. Pentru că ei nu puteau să accepte că el să se micșoreze. As this new strange person rises, În timp ce această persoană nouă și ciudată se ridică. this is the dynamic of what's going on. Aceasta este dinamica lucrurilor care se petrec acum. It's not just as simple as the issue of time. Nu este atât de simplu doar problema timpului, It's an issue of righteousness by faith. ci este o chestiune legată de neprihănirea prin credință. Do we want to stand justified before God, Vrem noi să fim îndreptățiți înaintea lui Dumnezeu or do we want to be the accusers of the brethren? sau vrem noi să fim acuzatorii fraților noștri? Now earlier, Mai devreme I drew this line, am desenat această linie and as I said, I'm not sure where Future for America currently stand. Nu sunt sigur care este poziția actuală a celor de la Future for America, I assume dar presupun and I hope și sper that they adhere to the model of priests, Levites and Nethinims, că ei încă aderă la modelul de preoți, leviți și netinim. a model that they helped develop, Un model pe care ei au ajutat ca să fie dezvoltat, that they worked on together with us. la care am lucrat împreună, noi și ei. Because if they do, Pentru că dacă ei încă aderă la and we were asta, to look at this as the line of the priests, dacă ne uităm la aceasta din perspectiva liniei preoților, ca fiind linia of preoților, course this would become 1989 atunci aceasta ar deveni 1989 and this would become 9/11. și acest punct ar deveni 11 septembrie. And I want to ask us the question. Și aș vrea să ne punem întrebarea. There are people, even today, Sunt persoane, chiar și azi, in fact I was even asked this week, chiar mi s-a pus întrebarea în această săptămână, both in Germany, atât în Germania, in Romania, în România and in Reunion, și în reuniunea, how this line works. cum funcționează această linie? And the question that keeps on popping up in the minds of God's people Și întrebarea care se tot repetă în mintea celor din poporul lui Dumnezeu is this way mark here, este acest marcaj de aici, which we understand to be November the 9th, pe care înțelegem a fi 9 noiembrie, which we are rapidly approaching. de care ne apropiem foarte repede. What does the close of probation mean? Ce înseamnă închiderea timpului de probă? Does that mean you're lost if you're sinning? Aceasta înseamnă că vei fi pierdut dacă faci un păcat, If your house is not in order? dacă familia ta nu este încă în rânduială, If you're not baptized before November? dacă nu reușești să te botezi înainte de 9 noiembrie. These and other questions are all being asked. Toate aceste întrebări se ridică acum. And the reason they're being asked Și motivul pentru care are loc acest lucru is because people do not understand what this line actually means. este pentru că oamenii nu înțeleg de fapt ce înseamnă această linie. They don't understand what this close of probation is referring to. Nu înțeleg la ce se referă această închidere a timpului de probă. And the reason I know that Și motivul pentru care știu că este așa, is because I want to ask you a question. aș vrea să vă pun o întrebare. I'm going to take this line. Voi lua această linie, We'll begin it in 1989, vom începe în 1989, 9/11, 11 septembrie, Sunday law, legea duminicală, the loud cry, marea strigare, close of probation and second advent. închiderea timpului de probă și a doua venire. This Și is aceasta Daniel 11 verse 41.
este Daniel 11, versetul 41. And in this line, Și în această linie, not the line of the priests, nu pe linia preoților, but the line of the 144,000, ci linia celor 144.000, where are we on this line? unde anume suntem noi pe această linie? We're somewhere here, Suntem undeva aici, before Daniel 11, verse 41. înainte de Daniel 11, versetul 41. And if this is verse 41, Și dacă acesta este versetul 41, then this înseamnă că acesta is Daniel 12, verse 1, este Daniel 12 cu 1, where Michael stands up. când Mihail se ridică. Now you see this line Vedeți această linie? is identical in pattern to this line. Ca și tipare este identică cu această linie. Now for those of us Pentru aceia dintre noi who are confused about the close of probation, care suntem în confuzie legat de încheierea timpului de probă, I want to ask a couple of questions. aș vrea să vă pun câteva întrebări. Do you believe that this is a second advent? Credeți că aceasta este cea de-a doua venire? That there are going to be 7 plagues Că vor fi cu adevărat 7 plăgi? and Christ will return Și că Domnul Hristos se va întoarce at the end of time? la sfârșitul timpului? If you hold to that, Dacă susțineți acest lucru, then my question is, atunci întrebarea mea este, what's going to happen here? păi atunci ce se va întâmpla aici? Because if we're here, Pentru că dacă noi suntem aici, then this waymark atunci acest mascaj is here. este undeva aici. My sister wants to call it Panium, if I heard her correctly. O soră vrea să numim acest marcaj Panium, dacă m-au auzit corect. So, how can this be the second advent? Așa că cum poate aceasta să fie cea de-a doua venire? Is God going to have a secret rapture here? Va fi o răpire secretă aici? And all of us faithful priests are going to disappear? Și toți noi, preoții credincioși, vom dispărea? Okay, we think it's funny. Da, credem că este de râs. And the reason why it's not funny Dar motivul pentru care nu este deloc amuzant is because there are people in our movement este pentru că sunt persoane în mișcarea noastră who think on November the 9th, care cred că pe data de 9 noiembrie Michael's going to stand up Mihail se va ridica and your probation will close. și harul tău se va încheia. There's still people who hold to that, who have a fear that that will happen. Sunt încă persoane care cred lucrul acesta și le se teamă că asta se va întâmpla. And they're running around, scrambling, Și aleargă prin jur tremurând, trying to deal with the sin problem in their încercând lives. să rezolve problema păcatului din viața lor And they're saying, if I don't get baptized before November, I'm going to be lost. și stau cu teama, dacă nu mă voi boteza înainte de 9 noiembrie, voi fi pierdut. And it's based upon a false premise Și totul are la bază o premisă falsă, that this waymark că acest marcaj is when Michael stands up. este atunci când se ridică Mihail. And it cannot be, Însă nu poate fi, because this pentru că acesta is not when the second advent occurs and Christ is not going to return. nu este revenirea Domnului Isus, nu este a doua venire. So the way we approach our line Deci modul în care noi abordăm linia has to noastră be considered in a very careful manner. trebuie privit într-o manieră foarte atentă, grijulie. And so when we start dealing with these symbols, Așa că atunci când începem să ne ocupăm de aceste simboluri, we need to have a clear working model of what they actually mean. trebuie să avem un model funcțional, clar, a ceea ce înseamnă de fapt aceste lucruri. We know at the close of probation, Știm că avem aici închiderea timpului de probă. Christ will leave the most holy place. Știm că la încheierea timpului de probă, Hristos va părăsi Sfânta Sfintelor. Change his garments Va schimba hainele into the garments of a king, și va lua haine de împărat or as it's often described, the garments of vengeance. și cum adesea este spus, va lua hainele răzbunării. And when he leaves the sanctuary, Și când va părăsi sanctuarul, what happened to those doors? ce se va întâmpla cu acele uși? They'll close behind him. Se vor închide în spatele său. We know Deci știm that this is a shut door theology. că aceasta este o învățătură a ușii închise. So when we think about the close of probation in November the 9th,
Așa că atunci când ne gândim la închiderea timpului de probă pe 9 noiembrie, it's a shut door theology. este o învățătură a închiderii ușii, a And unei we- uși închise. And we need to understand what that shut door means, Și trebuie să înțelegem ce reprezintă această ușă închisă. how it impacts us. Cum anume ne afectează pe noi. Now, since 2014, Din 2014, and so many people have rejected that doctrine, it's scary. și atât de multe persoane au respins această învățătură încât este înspăimântător. For those of you who are in the valley of decision, Pentru aceia dintre voi care vă aflați în valea hotărârii, în valea deciziei, if you see that Future for America begin to question this, dacă vedeți că Future for America începe să aibă dubii referitor la aceasta, you will not need any clearer evidence that they are headed into apostasy, in fact that they're already in apostasy. nu mai aveți nevoie de alte dovezi mai clare legate de faptul că ei se îndreaptă spre apostazie sau deja de fapt sunt în apostazie. Once you see this waymark being attacked, Odată ce vedeți că acest marcaj este atacat, then you know știi that ministry has already fallen away. că acea organizație deja a căzut. The reason why that becomes significant Lucrurile acesta este semnificativ is because we're now in the history of the Sunday law. pentru că noi ne aflăm acum în istoria legii duminicale, It's a period of time. care este o perioadă de timp And in this period of time, you have a loud cry. și în această perioadă de timp are loc o mare strigare. In another presentation, Într-o altă prezentare we're going to have a brief review of the agricultural model. vom face un scurt rezumat al modelului agricol. We're now living in a period Acum trăim într-o perioadă when we spoke of here, despre care am vorbit aici, the latter rain. ca fiind ploaia târzie. The latter rain. Ploaia târzie. A synonymous term to that is the loud cry. Un termen sinonim pentru ploaia târzie este marea strigare. So we're living in the period of the latter rain, Deci trăim în perioada ploii târzii or the Sunday law history. sau istoria legii duminicale. If we're in the latter rain, Dacă suntem deja în timpul ploii târzii, once the rain finishes here at this waymark, odată ce ploaia se termină aici la acest marcaj, harvest begins. începe secerișul. We all understand that, hopefully. Înțelegem cu toții lucrul acesta, sper. The model of agriculture. Modelul agricol. And at harvest, Și la seceriș, everyone is cut down cu toți sunt tăiați and separated into bundles. și sunt legați în snopi. So people are asking the question, Așa că oamenii își pun întrebarea, if we're separated in this dispensation, dacă suntem separați în această dispensațiune, how comes there's so much separation happening today? de ce astăzi, acum sunt atât de multe separări? They don't understand how to explain that. Nu știu cum să explice lucrul acesta. And the reason for this Și motivul pentru asta is este because we're not understanding our reform line clearly. pentru că nu înțelegem propria noastră linie de reformă clar. How you can take a reform line and see it at different levels or layers. Cum poți să iei o linie de reformă și poți să o vezi din perspectiva diferitelor nivele sau straturi. And when you do that, Și când faci lucrul acesta, you will see vei vedea correctly în that mod there's a corect separation that happens here că există o separare care are loc aici and that there would be a separation that happens here. și va fi o separare care va avea loc aici. We've been experiencing this separation since 2014. Din 2014 încoace am tot trecut prin astfel de separări. That separation Și această separare has its own unique characteristics. are propriile sale caracteristici unice. The separation that happens in the harvest has its own unique characteristics. Și separarea care are loc în timpul secerișului are propriile sale caracteristici unice. So we're going to try to explain Vom încerca să explicăm why we see a separation in our history de ce vedem o separare în istoria noastră. in a time period where we're not in harvest. Într-o perioadă de timp care nu este o perioadă a secerișului. In order to understand that,
Pentru a înțelege lucrul acesta, we need to use different stories or different models. trebuie să folosim diferite istorii și diferite modele. So that's for another presentation. Lucrul acesta va fi într-o altă prezentare, But what I want to just say is this. dar lucrul pe care vreau să-l spun acum este acesta. I'll give a spirit prophecy quote in the next presentation to prove this. Și voi aduce un citat din spiritul profetic în următoarea prezentare pentru a dovedi aceasta. So I don't think I'm going to find it here. Nu cred că îl voi putea găsi chiar acum. If I can't find it now, I'll find it in the next. I'll give it to you in the next presentation. Dacă nu-l găsesc acum, vi-l voi aduce în următoarea prezentare. I'll find it for the next presentation. Da, îl voi găsi pentru prezentarea următoare. What we're going to see Ceea ce vom vedea is that we expect to have a separation in the Sunday law history. este faptul că ne așteptăm să vedem o separare în timpul istoriei legii duminicale. And the people who separate in that history Și oamenii care se separă în acea istorie are those who have not fully separated from their worldliness. sunt aceia care nu au lăsat cu totul, nu s-au separat cu totul de lucrurile lumești. What does worldliness look like to you? Cum arată pentru voi lumescul? If I ask that question, Dacă aș pune această întrebare, most of us think about people who might be watching movies or not dressed properly or not eat properly. dar majoritatea dintre noi ne-am gândit la oameni care nu se îmbracă cum trebuie, se uită la filme sau nu mănâncă ce trebuie, Have a light regard for the Sabbath. care poate nu țin sabatul așa cum trebuie, This is not worldliness. dar nu la aceasta se referă lumescul. When we want to make an application Atunci când vrem să facem o aplicație in our prophetic reform line, în modelul nostru profetic, worldliness și lumescul is covetousness. înseamnă lăcomie And covetousness și lăcomia is a synonym este sinonimă cu of a Laodicean condition, starea laodiceană, because that's what Laodicea is. pentru că aceasta este Laodicea. Covetousness, worldliness. Este lăcomie și lumesc. The Iubire de people lume. who separate in this history, Și oamenii care se separă în această istorie, they separate because they're worldly ei se separ pentru că ei sunt lumești or sau because they're Laodicean. pentru că sunt laodiceeni. So if you hear anyone Și că dacă auzi pe cineva that says, I'm going to preach using the Laodicean methodology, și spune că voi predica folosind o metodologie laodiceană, that's a worldly methodology, care este de fapt o metodologie lumească, because Laodicean is worldliness. pentru că laodiceen înseamnă lumesc. It's not worldliness in its common understanding that these people are crazy in the world. It doesn't look like that. Nu lumesc în sensul obișnuit pe care îl avem înțeles și nu arată cum știm noi de obicei. Da. What does worldliness look like today? Dar cum arată lumescul azi? Whether you go to the United States Fie că mergi în Statele Unite or whether you go to Russia, sau fie că mergi în Rusia, worldliness looks the same. lumescul arată la fel. It's a right-wing, conservative Christian agenda. Este agenda conservatorilor de dreapta, conservatorilor creștini de dreapta. It's a right-wing, conservative agenda. Deci este agenda conservatorilor creștini de dreapta. That's what worldliness looks like in our history. Așa arată lumescul în istoria noastră. It's not liberals who go to the cinema and eat pizza and pork. Și nu sunt liberalii care se duc la cinema și mănâncă
o pizza cu porc. We have a wrong understanding of what worldliness looks like. Avem o înțelegere greșită a ceea ce înseamnă lumescul. We really need to be careful about what we're doing and what we're saying. Trebuie să fim foarte atenți legat de ceea ce facem și ceea ce spunem. So I want to reiterate. Și aș vrea să repet. Ellen White warns us, Ellen White ne avertizează. when the Sunday law comes, Atunci când vine legea duminicală, as people see it approaching, pe măsură ce oamenii văd că se apropie and we come into the Sunday law history, și intrăm în istoria legii duminicale, the worldly elements in the church will leave. aceia din biserică care sunt lumești, ei vor părăsi mișcarea, vor părăsi biserica. And our normal definition of what worldliness looks like Și definiția noastră obișnuită a ceea ce înseamnă lumesc, are liberals, noi asociem lumescul cu People who- liberalii. people who have no standards. Oamenii care n-au anumite standarde. And that is wrong. Și lucrul acesta este greșit. Worldliness in our generation, Lumescul în generația noastră, if you go look at the world, dacă te duci să te uiți la lume, go and look at the United States, priviți la Statele Unite, go and look at the King of the South, Russia, uitați-vă la Împăratul de Sud, la Rusia, and it's a conservative Christian environment. și este un mediu creștin conservator. That's what worldliness is. Acesta înseamnă lumescul. And a conservative Christian perspective, Și o perspectivă creștină conservatoare which is focused on nationalism, care se concentrează pe naționalism, racism, rasism and sexism, și sexism, this mindset acest tip de mentalitate, we understand in the church to be called Laodicea, noi înțelegem în biserică că este numită Laodiceea. the people Oamenii who are going to walk away from the movement in this history of the priests care vor părăsi mișcarea în această istorie a preoților. are those priests Sunt acei preoți who are Laodicean care sunt laodiceeni or worldly. sau lumești, And the definition of that și definiția acestui fapt is a right-wing conservative. sunt conservatori de dreapta. In this movement, În această mișcare, people who don't accept oamenii care nu acceptă that everyone is equal, că toți suntem egali, people who put labels on you, oamenii care pun etichete pe alți oameni, calling you European socialists care ne numesc socialiști europeni or minorities, sau minorități, or women should be beneath men. sau faptul că femeile ar trebui să fie sub bărbați, puse bărbaților. However you frame this, Indiferent de felul în care exprim lucrul acesta, whatever language you use, indiferent ce limbaj folosești, if you have a nationalistic perspective dacă ai o perspectivă naționalistă that you think your country is better than others, și crezi că țara ta este mai bună decât alte țări, even if you just think your country is unique compared to others, chiar dacă crezi doar simplu fapt că țara ta este unică în comparație cu celelalte, if you have sympathies dacă ai anumite simpatii with the issues of race or color, vis-a-vis de aceste chestiuni, probleme ale rasei sau ale culorii, if you think people from a certain tribe or subculture in your country are different or bad, dacă crezi că anumite persoane dintr-o anumită subcultură sau dintr-o minoritate din țara ta sunt răi we already spoke about conspiracy theories. sau inferiori, da? Am vorbit deja despre teorii conspiraționale. If you think women have a place in society Dacă crezi că femeile au un loc în societate which is beneath men, care este subordonat cumva bărbatului, you are a Laodicean. atunci ești un laodicean. And it's prophesied Și este profetizat that you will leave the movement of God faptul că vei părăsi mișcarea lui Dumnezeu in this history. în această istorie. So for those of you who are not sure Pentru aceia dintre voi care nu sunteți siguri who is the truth, who is teaching the truth and who is teaching error, cine învață adevărul și cine învață eroare, you don't need me to be transparent about what happened in a meeting that I had. nu trebuie să așteptați de la mine ca eu să fiu transparent vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat într-o întâlnire privată. I want you to see the foolishness of that kind of positioning, of that kind of argument.
Vreau să vedeți prostia unui astfel de argument, astfel de gândiri. You're going to base your eternal destiny O să îți bazezi destinul tău veșnic upon what I said in a private meeting, pe ceea ce am spus eu într-o întâlnire privată, where it's my word against someone else's. când se ajunge la a pune cuvântul meu împotriva cuvântului altei persoane. If that's your position, Dacă aceasta este poziția ta, if you need to decide dacă trebuie să iei o decizie, on eternal issues based upon that context, dacă trebuie să decizi pe chestiuni veșnice într-un astfel de context, I feel sorry for you îmi pare rău pentru tine. because you don't understand the weight or importance of these messages. Atunci nu înțelegi greutatea și importanța acestui mesaj. Rather, Mai degrabă, instead of that, în loc de a face așa, what we should be looking at lucrul la care noi ar trebui să privim, are these prophetic models ar trebui să privim la aceste modele to profetice understand what is happening. pentru a înțelege ce anume se întâmplă. Why is there this shaking in our movement? De ce are loc această zguduire în mișcare? And why people are identifying themselves as holding on to a Laodicean mindset? Și de ce oamenii se identifică pe ei înșiși că ei țin la o mentalitate laodiceană? The truths are staring us in the face, Adevărul ne izbește în față, but we choose to ignore them, însă noi alegem să ignorăm, just like Joshua Himes did over here, la fel cum a făcut Joshua Himes aici, just like these disciples did here. la fel cum a făcut aici acești ucenici. They want to go on the wrong side. Ei aleg să meargă de partea greșită They want to influence the first messenger și vor să-l influențeze pe primul mesager for worldly reasons, din motive lumești, for Laodicean reasons. din motive laodiceene. And it's inevitable that they will leave the movement. Și este inevitabil faptul că ei vor părăsi mișcarea. Each of us, Fiecare dintre noi, if you can see this, dacă puteți vedea lucrul acesta, and I believe it's easy to see, și cred că este ușor de văzut, then wake up to what's going on. trebuie să ne trezim vis-a-vis de ceea ce se întâmplă. And if you're one of these disciples, Și dacă sunteți unul dintre acești ucenici, or you're Joshua Himes, sau sunteți Joshua Himes, then what you need to do is change. atunci singurul lucru pe care trebuie să-l faceți este să vă schimbați. Stop attacking the midnight cry message and messengers. Să încetați să mai atacați mesajul strigătului de la miezul nopții și mesagerii acestui strigăt. Do what the disciples of John did. Faceți ceea ce au făcut ucenicii lui Ioan. They didn't study the messages of John. N-au mai studiat mesajele lui Ioan, They studied the messages of Jesus. ci au început să studieze mesajele lui Isus. Jesus never once told his disciples, Niciodată nu le-a spus ucenicilor săi, go and check out what John is doing. mergeți și vedeți ce face oare Ioan. John doesn't even have a message. Ioan nici nu mai avea un mesaj It's the other way round. și lucrurile s-au schimbat complet. The disciples of John see the messages of Jesus. Și ucenicii lui Ioan au început să vadă solia lui Isus, mesajele lui Isus. That's the right way round. Aceasta este modalitatea corectă. That's how it should work. Așa ar trebui să funcționeze lucrurile. I want to just add in one last thought, Aș vrea să mai adaug un singur gând and I don't intend to develop it here. și nu intenționez să-l dezvolt acum aici. When Elijah left and Când- Elisha remained, Ilie a plecat și Elisei a rămas. there were some foolish children Au fost niște copii nebuni who decided to mock Elisha. care au decis ca să îl bagiocurească pe Elisei. And those children Și acei copii would never have dared to do that to Elijah. nu ar fi îndrăznit să facă așa ceva cu Ilie. They had a respect for Elijah which they didn't have for Elisha. Aveau un respect pentru Ilie, respect pe care nu-l aveau față de Elisei. So God instructed Așa că Dumnezeu a instruit Medo-Persia, pe Medo-Persia, the United States, pe Statele Unite, to strike those children să îi lovească pe acei copii, so they would learn a lesson ca ei să învețe o lecție
I want us to consider the significance of that story Aș vrea să luăm în considerare semnificația unei astfel de istorii, because we're now in a dispensation pentru că acum ne aflăm într-o dispensațiune where in this line când în această linie there's a Sunday law, este o lege duminicală, a United States Sunday law, o lege duminicală în Statele Unite and people are being struck down și oamenii sunt atacați, because loviți. they're mocking Elisha. Sunt loviți pentru că îl bagiocuresc pe Elisei. And if you find yourself in that position, Și dacă te găsești într-o astfel de poziție, you should be concerned. ar trebui să fii îngrijorat. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Heavenly Father, Tatăl nostru ceresc, we want to worship and praise you. vrem să ne închinăm și să-ți aducem laudă. It's our hope Este speranța noastră that we stand firm and true to the principles you have given to us. că vom sta fermi și rămâne la principiile pe care tu ni le-ai dat. Direct us in our hearts and our minds Te rog, condu-ne tu în inima și în mintea noastră during these sacred Sabbath hours în aceste ore sfinte de sabat, to dwell upon how you brought us from the world to this movement. să medităm la felul în care tu ne-ai scos din această lume și ne-ai adus în această mișcare. Help us to trace those steps. Ajută-ne să ne reamintim acești pași. Help us to consider what we're doing here today. Ajută-ne să medităm la ce facem noi de fapt aici azi. We may be here in body, but we need to be in spirit. Poate că suntem aici cu trupul, dar ajută-ne să fim aici și cu spiritul. For our brothers and sisters Pentru frații și surorile noastre, who are undecided, care încă nu sunt deciși, who are halting between two opinions, care sclopătează între două păreri, we ask that you would be with them te rugăm să fii cu ei, and help them to choose the right movement. ajută-i să aleagă mișcarea corectă, Help them to have clarity of eyesight, ajută-le să aibă o vedere clară, that they may choose between Laodicea or Ephesus. să poată alege între Laodicea și Efes. In Jesus' name we pray. Te rugăm în numele lui Isus. Amen. Amin.